acest video, site-ul Pescar Mehedințean o să vă prezinte o montură pentru caras care a fost testată pe Dunăre la deschiderea de sezon 2016. Montură care, datorită randamentului foarte bun pe care l-a dat, am botezat-o ucigașa de carași. Așa. Și cu toate că este asemănătoare cu o montură clasică pentru caras cu două cârlige, o să vedeți că are totuși câteva elemente care o diferențiază și care probabil au făcut să dea randament în condițiile în care peștele mânca din vârful buzelor și de-abia trăgea. Deci o să aveți nevoie în primul rând de un năditor de genul ăsta, e un năditor culisant. Ăsta e confecționat de mine, dacă vreți să vedeți cum se face, puteți să vedeți la adresa de pe ecran. Bun, are 60 de grame, apropo. O să vă mai trebuiască niște mărgeluțe și totul se va face pe fir textil. O să vă trebuiască pentru început un fir textil mai gros așa, la capătul căruia faceți un nod, treceți capătul firului prin bucla asta de aici de 4-5 ori, deci trebuie să obțineți un nod voluminos pe care strângeți bine. Dacă vreți, puteți să mai faceți și un al doilea nod ca să nu se desfacă asta, deși nu cred că e cazul. Așa. Introduceți o mărgeluță pe fir de la capătul celălalt. Eu le-am și pus aici pe o bucată de nylon ca să le bag mai ușor, să nu mai stau până nimeresc firul pe gaură. Mărgeluțele astea sunt de plastic, nici nu știu de pe unde le-am. În orice caz se găsesc, nu e o problemă. Băgăm o mărgeluță pe fir. Observați până acum, foarte simplu. Urmează în continuare să băgăm un vârtej. Am aici un vârtej, vârtej cât de mititeal. Deci cel mai mic pe care îl găsiți. Un vârtej, atât simplu. Îl puneți pe fir. În continuare trebuie să introducem năditorul. Bun. Până aici sper că e chestia clară, foarte simplă. După ce am introdus năditorul pe fir, undeva cam la o distanță de 5-6 cm de capătul năditorului, deci nici mai mult, nici mai puțin, că asta a fost distanța care a funcționat cel mai bine, va trebui să faceți iarăși un nod pe fir. Apropo, ăsta e unul dintre motive pentru care am folosit fir textil și nu nylon, pentru că nylonul se taie la nodurile astea, de asta e bine să faceți totul pe fir textil, măcar că e ață din aia de la cauciucuri, dacă știți despre ce vorbesc. Sau cumpărați din comerț acolo câțiva metri și aia e. La fel, 3, 4, 5 spire, în funcție de grosimea aței și de diametrul găurii de la mărgeluța care urmează să o punem. Ca să poziționați exact nodul ăsta la 5 cm, luați o igliță sau ceva, o tijă, țineți pe poziția acolo unde doriți să duceți nodul, așa, și trageți ușor de capetele astea. Observați că am păstrat distanța. În momentul ăsta scoatem iglița, strângem frumos nodul, sper că se vede, firul ăsta e destul de... Așa, e și atirat el alb cu negru, dar eu știu cât de bine se vede. Bun. Urmează, bineînțeles, să introducem iarăși o mărgică. Deci încă o a doua mărgică. Așa. Că trebuie să le trag cu cleștele, ca nylonul ăsta destul de gros și nu trece pe aia. Așa. Bun, deci mărgică. Vârtej. În continuare, asta să le iau de aici. Deci, iarăși vârtej. Bun. Încă o mărgică.
În punctul ăsta va trebui să facem încă un nod, în așa fel ca să prindem vârtejul ăsta între cele două mărgele, deci să aibă joc cât de mic. Înțelegeți? Deci nodul trebuie făcut apropiat aici, în punctul ăsta, cât se poate de aproape. La fel, folosim tehnica care v-am arătat-o înainte, deci 3-4 spire pe firul textil. Deci nu e nimic complicat. Apropo, firul textil trebuie să aibă o lungime de circa 50-60 de centimetri, o bucată. Îl ducem cu ajutorul igliței acolo unde vrem să rămână. Observați că trag de el și el se deplasează către punctul ăla unde vrem noi. Vedeți? E o manevră simplă. Strângem frumos. O l-am nimerit chiar la marele fix, dar nu contează. Deci aici că mai rămân câțiva milimetri în care joacă, nu e nicio chestie. Dar nodul ăsta vă spun că poate fi pus chiar aici, lipit de mărgică. Oricum ați înțeles ideea. Deci ăsta e scheletul monturii noastre. Până aici e simplu. Undeva unde doriți dumneavoastră deasupra faceți o buclă răsucită de 2 ori pentru prinderea pe firul principal. Prinderea pe firul principal se va face, bineînțeles, folosind o agrafă atașată deja acolo. Așa. Și acum urmează să vă spun câte ceva despre cârlige și care e treaba cu vârtejele astea. Bun. Cârligele sunt numărul 6 sau numărul 8. Depinde ce anume doriți să prindeți. Că la montura asta pentru cara să prinde și am prins și plătică, deci nicio problemă. Vă recomand să nu puneți nici prea mari cârligele, nici prea mici, să fie pe rotund. Observați că astea sunt rotunde, nu sunt drepte, pentru că țin mai bine pătrățelul de mămăligă sau biluța dacă dați cu așa ceva. Cârligele la rândul lor trebuie legate tot cu fir textil. Deci aceeași chestie. Facem nodul pentru cârlige cu paletă. Lăsați un forfac scurt de 6-7 cm la fiecare. După ce am legat cârligele, va trebui să le facem forfacul cât de scurt. Eu vă recomand ceva între 3 și 5 cm. Să știți că e destul de greu să faceți un forfac atât de scurt de 3. Mie nu prea mi-a ieșit, eu cam l-am făcut de 4, de 5. Deci cât de scurt. În scopul ăsta o să facem o buclă la capăt. Așa. O buclă simplă. Eu folosesc în scopul ăsta iglița când vine mai ușor, că altfel nu reușesc, mă chinui să fac treaba asta. Deci o buclă simplă, strânsă bine, bineînțeles. Așa. Facem aceeași chestie și la celălalt. La fel, 4-5 cm. Nu știu dacă să vă recomand mai lung. Nu e, mie mi s-a părut că nu are niciun randament în plus, că l-am făcut mai lung, deci mi s-a părut că astea scurte au mers cel mai bine. Am încercat mai multe combinații pe acolo. Dacă tot a tras așa din când în când, măcar am făcut teste. Acum, să vă zic care e treaba cu forfacele astea textile, deci la cârlige. Dacă am fi folosit nylon, după cum vedeți aici, nylonul e cât ar fi el. Dacă e prea subțire, stă așa plăștit, și dacă e ceva mai groșor, atunci e elastic. Elasticitatea asta s-ar părea că îl deranjează pe carasă atunci când mănâncă el așa fin și nu prea pune botul pe momeală.
Și soluția asta a fost. Deci firul textil, pentru că ăsta nu are niciun fel de elasticitate. Deci efectiv peștele îl înghițea fără să simtă că înghite nimic, fără să simtă nicio rezistență din partea nylonului. Înțelegeți ce vreau să spun? Așa, acum bineînțeles v-ați prins că trebuie orfacele astea înfipte aici. Le prindem așa, băgăm prin buclă. Frumos. Acum, rolul vârtejelor este de a nu lăsa firul să se încurce. Deci ăsta, oricât ați încercat dumneavoastră să-l încurcați, nu o să reușiți. Pentru că el se învârte liber acolo pe fir, după cum bine se vede. Deci el nu are nicio treabă. Vă spun că am dat 2 zile cu o astfel de montură și niciodată nu mi s-a răsucit firul sau să se încurce sau să pățească ceva. Deci chiar absolut nimic. A fost totul perfect. Deci ăsta e rolul vârtejelor. De asta se prinde așa. Bun, acum să vă mai dau câteva ponturi, ca să zic. Momentul în care am pus cârligele astea, mi s-au părut că sunt cam grele. Și ținând cont că aveam o pungă cu tehnopufi, adică niște prostiuțe din astea care sunt de fapt biluțe de polistiren aromate, astea cu aromă de miere, apropo, mi-a trecut în cap să pun și câte o biluță din asta pe cârlig. Am încercat la început pe un singur cârlig, am vrut să văd dacă chestia funcționează. Observați? Deci, asta e odată că are aromă de miere, a doua că face cârligul așa puțin flotant, deci nu mai este cârligul chiar acolo pe fund, zona era cam mâloasă, a fost în zona Jvinița, mâl pe fund și m-am gândit că dacă îl ține așa un pic deasupra mâlului e perfect. Lucru care s-a și întâmplat și plus că aici mai puteți să puneți 1-2 viermișuri sau o râmă sau chiar o biluță de mămăligă combinat pe același cârlig. Biluța asta vă ia din greutatea cârligului și momeala plutește ușor. La fel și pe cealaltă. Acum am făcut o probă, zic, bă, dar dacă n-are biluțe din astea de, mă rog, cumpărate, și pur și simplu am găsit pe mare o bucată de polistiren, un polistiren din ăsta mai puțin dens, așa că să văd bilele, și am încercat să iau de acolo, uite că se poate desfac. Se desfac biluțe de polistiren din polistiren, așa. Și se introduce la fel pe cârlig, fără nicio problemă. Ia uitați ce frumos stă și face exact aceeași chestie. Da, ăsta nu e aromat, dar funcționează la fel, pe același principiu. Vă ridică cârligul și îl face mai ușor de înghițit de către caras. Deci sper că totul e clar. Cam asta e, vă doresc fir întins, vizitați site-ul Pescar Mehedințean și nu uitați să vă abonați!